Salutare, dragi pescari! În ultima perioadă am primit multe mesaje în care mi-ați solicitat să vă prezint o montură pentru albitură. Așa că pentru astăzi am decis să vă arăt montura mea de beldiță. Eu folosesc o vargă de 3 metri, un fir de 0,08 mm, o plută de 0,3 grame și niște cârlige numărul 18. Să începem! Luăm firul și introducem un varniș cu ajutorul căruia o să fixăm firul pe vârf. Facem o buclă dublă. Tăiem surplusul. Acum mai avem nevoie de încă un varniș. Vântul e de vină. Mai avem nevoie de încă un varniș ca să fixăm firul pe primul tronson, undeva pe la jumătate. Luăm varnișul și îl introducem pe bucla pe care am format-o. Okay. Introducem varnișul pe la jumătatea primului tronson. Înfășurăm până ajungem la vârf. Și în vârf fixăm firul cu ajutorul varnișului pentru vârf. Varnișul din vârf trebuie să fixeze firul destul de bine, să nu se mai miște. Acum putem desface varga. Și tăiem firul exact la lungimea bățului. Următorul pas este să introducem pluta, tot cu ajutorul unui varniș, pe fir. Datorită accesorilor de finețe e destul de greu de lucrat cu ele. După ce am introdus pluta, o să legăm și cârligul. Mie îmi plac cârligele colorate, așa că pentru această montură am ales un cârlig roșu. Începem să legăm cârligul. Cinci spire sunt suficiente. Așa cum v-am mai spus, după ce legați firul, trebuie să fiți atenți ca firul să iasă prin fața barbetei. Adică
exact pe aceeași direcție cu vârful. Tăiem surplusul. Și acum tot ce a mai rămas de făcut este să ne alegem un plumb potrivit pentru pluta noastră. Atașăm plumbul pe fir la distanța de 10-15 cm de cârlig, deoarece dorim ca momeala să ajungă mai lent în apă, pentru ca beldița să aibă timp să o ia din zbor, cum s-ar spune. Strângem bine plumbul. Ok, aici e cârligul și aici plumbul. Și montura este gata. Montura este una foarte simplă, dar foarte eficientă. Vă doresc fir întins!